Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, bună seara! Începând de astăzi, 31 august și până pe 11 octombrie 1997, iubitorii fotbalului, toți iubitorii sportului din țara noastră, vor fi prinși în caruselul marilor emoții și speranțe declanșate de lupta tricolorilor fotbalului pentru calificarea, pentru a treia oară consecutiv, la întrecerea supremă a lumii fotbalului. În această seară, prima din cele 10 confruntări pentru Franța 98, jocul de debut al naționalei noastre în preliminariile grupei a 8-a de calificare, România-Lituania. Transmis în direct de aici, de pe stadionul Steaua, unde sunt prezenți circa 10-12.000 de spectatori. Formația noastră, echipată în culoarea de tradiție, galben, oaspeții de astăzi ai stadionului Steaua, verde complet. Pe stadion au fost intonate imnurile celor două formații, întâi al statului lituanian, numit sugestiv Lituania, casa mea, apoi imnul național al României, Deșteaptă-te române. Acum sunt pozele de început ale acestei partide și dați-ne voie să prezentăm garniturile de start ale celor două naționale care se întâlnesc astăzi pe stadionul Steaua. Oaspeții noștri Maciu Aurel Echipa noastră va alinea la startul acestei întâlniri, prima, spuneam, din cele 10 pentru ajungerea la campionatul mondial, ediția cu numărul 16, Franța 1998, următorul 11. Numărul 1, Florin Prunea, numărul 2, Dan Petrescu, numărul 3, Daniel Prodan, numărul 4, Tibor Selmeș, numărul 5, capitanul echipei astăzi, Ionuț Lupescu, numărul 6, Corneliu Papură, numărul 7, Iulian Filipescu, numărul 8, Constantin Gâlcă, numărul 9, Viorel Moldovan, numărul 10, Adrian Ilie și numărul 11, Dorinel Munteanu, antrenor principal al Naționalei României la cea de-a 37-a prezență alături de tricolori într-un meci al acestora, Angel Iordănescu. Brigada de arbitri este din Ucraina și l-are la centru pe Vasili Melniciuc, ajutoarele sale Anatoli Oleinic și Mihail Ovcear. Rezervă Igor Yaremciuc, observator FIFA, domnul Jean Leroy din Franța. Și din clipă în clipă se va da startul calificărilor pentru Franța din perspectiva echipelor naționale ale României și Lituaniei, care astăzi dispută primul meci. Spuneam, pe stadion sunt circa 10-12.000 de spectatori, poate vor mai veni, vremea este foarte bună pentru fotbal, răcoare, adie ușor vântul. Pe lângă spectatorii români se află și un grup de circa 100 de suporteri ai naționalei Lituaniei. Televiziunea noastră transmite cu două care această întâlnire, este vorba de carele numărul 5 și 1, 7 camere vor încerca să vă redea în cele mai sugestive și favorabile unghiuri această întâlnire. Deci, s-a dat startul preliminarilor pentru Franța 98. România atacă de la dreapta spre stânga. Și iată prima ocazie pentru echipa noastră, o acțiune bună în careul oaspeților. Papură. Filipescu, din nou Papură. După ce am trecut în revistă distribuțiile conform numerelor de pe tricouri din cele două echipe, vom încerca să așezăm în teren, cel puțin ca intenție de start, a celor doi antrenori, formațiile naționale ale României și Lituaniei. În primul rând, sigur că ați remarcat, marea absență este cea a capitanului de tradiție al Naționalei României, Gheorghe Hagi. Aseară, în jurul orei 17 și 40 minute, pe acest stadion, la antrenamentul echipei noastre, antrenamentul oficial, la o rupere de ritm, Hagi a simțit dureri
la piciorul stâng. S-a crezut că este o jenă doar, dar până la urmă s-a dovedit că mai mult decât atât este o întindere, poate chiar o leziune, și Hagi nu poate face parte din 11-le României de astăzi, nici nu poate intra pe parcursul acestei întâlniri. El se află pe stadion, urmărește alături de colegii săi de pe banca tehnică de rezerve această întâlnire. Din păcate, deci, el nu va putea îmbrăca pentru a 101-a oară tricoul echipei naționale cu această ocazie. Aceasta este vestea mai puțin plăcută. Vestea mai bună este că Dan Petrescu, cel care în ultimele zile a acuzat o stare acută febrilă, a fost recuperat, dar să urmărim această acțiune bună a echipei noastre centrare. Începe bine jocul pentru Naționala României. Minutul 3. Spuneam, Dan Petrescu este în formula de start, lui a dispărut febra și a putut fi utilizat încă de la început de antrenorul Anghel Ordănescu. Iată o primă reluare. Un șut foarte bun al băieților noștri. Dorinel Munteanu. Gâlcă. Filipescu. Dan Petrescu. Viorel Moldovan încearcă să reprimească contraatac al echipei oaspete. Ionuț Lupescu, cel care poartă astăzi banderola de capitan de echipă. Prodan în luptă cu Zvinghilas. Câștigăm balonul. Corneliu Papură. Viorel Moldovan. Din nou Papură. Dorinel Munteanu. Tibor Selmeș. Adrian Ilie. Mingea a fost interceptată de Scarbalis. Bună pasă la Adrian Ilie. La marginea careului șut Adrian Ilie, însă peste poarta apărată de Stauce. Bună frecvența șuturilor în aceste prime 4 minute. Șuturilor formației noastre la poarta apărată de Gian Taras Stauce. Portarul titular al Naționalei Lituaniei, aflat astăzi pentru a 25-a oară în poarta echipei sale. O medie de înălțime foarte, foarte bună la jucătorii lituanieni. Sunt 3 dintre cei 11 care se află acum în teren de 1,90 m și încă 3 în apropierea acestei înălțimi. Acțiune a vârfului Jankauskas. Fault, lovitură liberă pentru jucătorii lituanieni. Jankauskas, 1,90 m, 82 de kg, evoluează în acest sezon la CSKA Moscova în Rusia. Se află la a 4-a prezență în naționala țării sale, pentru care încă nu a înscris niciun gol. Lovitura liberă este executată de Maciulevicius. A respins Gâlcă de acolo. Offside. Adrian Ilie, Dan Petrescu, Costel Gâlcă, acum Prodan. Oaspeții noștri au un bloc defensiv alcătuit din numai puțin de 6 jucători. Baionaras, numărul 5 pe tricou, a primit misiunea de a fi în spatele fundașilor centrali, care sunt Iucas și Wildis, fundași laterali Miknevicius și Tereșchinas, iar în fața lor
Baltușnicas. În intenția antrenorului Iordănescu, în echipa noastră, rolurile se pare că nu vor fi foarte fixe în această întâlnire. Se dorește o mobilitate mai accentuată decât de obicei, schimbări de locuri pentru mulți dintre jucătorii care sunt acum în teren. O pereche care trebuie să fie foarte mobilă în intenția antrenorului Iordănescu. Ajutorul sale este cea de pe partea dreaptă, de pe flancul drept, Filipescu, Dan Petrescu. Oricând unul dintre cei doi poate urca în ofensivă, celălalt rămânând în apărare, rolurile putând fi schimbate în funcție de disponibilitatea de joc a momentului echipei noastre. Dorinel Munteanu, centrare și lovitură de la colțul terenului pentru echipa noastră. Dorinel Munteanu merge acolo pentru a trimite de pe partea dreaptă. Ne aflăm în minutul 8 la București, România-Lituania, în care o respinge portarul Stauce. Dan Petrescu recuperează balonul. Centrare bună în careu, este și prinde Giantara Stauce, un portar de 26 de ani și 8 luni, 1,87 m, 80 de kg. El evoluează în Turcia, la Sarıyer, după ce în sezonul trecut a jucat la echipa la care evoluează acum Hagi, este vorba de Galatasaray Istanbul. A degajat portarul Giantaras Stauce. Prodan. Maciulevicius. Liber Baltușnicas. A șutat de la margine, s-a ridicat Fanionu. Arbitrul de centru a lăsat jocul să continue. Avantaj pentru echipa noastră. Aleargă acolo Adrian Ilie, dar a ieșit bine portarul Lituaniei și a degajat balonul din fața lui Adrian Ilie. Aruncăm de la margine prin Dan Petrescu. Are primit Dan Petrescu de la Papură. Adrian Ilie. Iorel Moldovan. Filipescu. Minutul 10. Tribunele încurajează echipa noastră națională și un nou corner pentru tricolori. Înalt în careu. Prodan a trimis cu capul de altfel lângă poartă. Daniel Prodan, 24 de ani și 5 luni. La al 36-lea joc pentru Naționala României. El și-a trecut în cele 35 de meciuri anterioare și un gol foarte prețios pentru echipa tricoloră. A respins Daniel Prodan. Iorel Moldovan. Minge blocată de Jucas. Dan Petrescu. Papură. Gâlcă. Dan Petrescu pe partea dreaptă. Foarte bună pasa primită de la Gâlcă. Dan Petrescu centrează. Mingea însă, așa cum se semnalizează de la margine, părăsește spațiul de joc. Este prima întâlnire oficială dintre cele două reprezentative, stimați telespectatori. Naționalele României și Lituaniei s-au mai întâlnit doar de 2 ori în meciuri amicale. Prima dată în 1931, a doua oară în 1937, amândouă meciurile au avut loc în deplasare.
în orașul lituanian Kaunas și amândouă meciurile au fost câștigate de Naționala României. Lovitură de la colțul terenului, obținută de Mignevicius. Nu se grăbesc lituanienii să repună mingea în joc. Spuneam de cele două meciuri amicale, prima dată la 26 august 1931, Lituania-România 2-4, Iuliu Bodola a înscris atunci 3 goluri și Grațian Sepiu un gol. A doua oară, în iulie 37 la Kaunas, Lituania-România 0-2, au înscris Bodola și Bogdan, Ionică Bogdan. Acum se repune la colțul terenului, respinge Gâlcă, reprimește Maciulevicius, prinde Florin Prunea. Așadar, dacă ați remarcat, 4 din cele 30 de goluri cu care Iuliu Bodola conduce în clasamentul absolut al golghetelor naționale României sunt înscrise în meciul cu Lituania. Ne-am fi dorit foarte mult ca astăzi să evolueze Hagi, cel care are marea șansă să atingă recordul lui Bodola, vechi de 50 și ceva de ani, de 57 de ani, și chiar să-l depășească, dar, spre regretul nostru al tuturor, Gică Hagi, iată, are ghinion. Accidentarea survenită ieri la ultimul antrenament îl ține departe de gazon astăzi. Baltușnicas. Luptă acolo frumos Papură. Câștigă până la urmă Ian Kauskas și încă o lovitură de la colț pentru oaspeți, care de câteva minute au trecut ei mai mult în partea noastră de teren. Așa cum ne spunea aseară, la antrenamentul lor, antrenorul principal al lituanienilor, domnul Benjaminas Zelkevicius, dânsul spera că experiența căpătată în trecutele preliminarii pentru Euro 96, când a avut o grupă destul de grea, o situație mai încurcată în careul nostru. Acum va fi aruncare de la margine pentru lituanieni. Deci, revenind la declarația antrenorului lituanian de aseară, spunea dânsul că experiența căpătată în durile confruntări cu Italia, Croația, Ucraina, crede că începe să-i spună cuvântul în evoluția echipei pe care o pregătește de 2 ani de zile. Dorinel Munteanu a primit de la Selmeș, Costel Gâlcă, Dan Petrescu, Ionuț Lupescu. Tribunele scandează golul. Golul Adrian Ilie, îi lasă lui Lupescu, pasă spre Selmeș și vom arunca de la marginea terenului prin Tibor Selmeș. A fost un Henț acolo, involuntar. Adrian Ilie șutează însă în blocaj. Din nou câștigă balonul jucătorii îmbrăcați complet în verde, lituanienii. Acum, la rândul nostru, recuperăm mingea. Dan Petrescu, centrare și a respins de acolo Jucas. Corneliu Papură. Costel Gâlcă. Iorel Moldovan, pasă greșită, însă încearcă să recupereze totuși Dorinel Munteanu. Aleargă, da, iată-l câștigând balonul, a fost puțin ținut de adversar. Jocul este lăsat să continue, pasă însă greșită a lui Costel Gâlcă. N-a fost o sincronizare cu Iorel Moldovan. Minutul 16 al întâlnirii și vrem să vă informăm sau să readucem aminte celor care deja cunosc rezultatul meciului de aseară, disputat la aceeași oră cu jocul de astăzi, dar pe stadionul mare, stadionul național, cele două reprezentative de tineret olimpice
S-au confruntat deci pe Stadionul Național, a câștigat reprezentativa noastră, pregătită de Victor Pițurcă, Grigore Siticheu și Gabriel Boldici cu 2-1. După ce la pauză rezultatul fusese egal 1-1. Oaspeții au deschis scorul, pe urmă, jucătorii noștri au egalat prin Cosmin Contra și în repriza a doua și-au apropiat victoria printr-un gol foarte frumos realizat de Mihai Talarache. Așadar, la debutul lor, în preliminare pentru campionatul european al echipei de tineret, tinerii noștri jucători au câștigat cu 2-1 după ce au făcut o a doua repriză dătătoare de speranțe pentru evoluții tot mai bune în continuare. A degajat portarul oaspeților, respinge Selmeș. Faul, un fluier strident, îndelung, al arbitrului Vasili Melniciuc. Vaionaras. Preluare greșită a lui Mignevicius. Papură. Gâlcă. Dorinel Munteanu. Spre Dan Petrescu. A încercat să pună mâna Iancausca spre acel balon. S-a ferit în ultima clipă. Acum Prodan. Papură. De la Selmeș la Gâlcă. Dan Petrescu liber pe partea dreaptă. Stop. Schimb cu Filipescu, reprimește Dan Petrescu, din nou Filipescu. Iulian Filipescu. Heinz. Totuși, cred că de această dată trebuia sancționată echipa oaspete, nu prea era de avantaj acolo. În sfârșit, poate au greșit puțin și băieții noștri, că nu au așteptat decizia arbitrului. Sancțiunea din partea celor circa 15.000 de spectatori care se află acum în tribune. Jocul continuă, centrare în careu. Și lovitură de la colțul terenului pentru echipa noastră. Mingea a fost luată, am putea spune, de pe fruntea lui Adrian Ilie. Iată, ați văzut încă o dată hențul comis de Vaionaras. Lovitură de la colțul terenului pentru tricolori, Dorinel Munteanu. Adrian Ilie nu preia bine balonul, pleacă pe contraatac oaspeții Iancauskas. Selmeș aleargă după el, viteză foarte bună pentru Tibi Selmeș, pasă înapoi și fault apreciază arbitrul ucrainian Vasili Melniciuc. Ionuț Lupescu. Dan Petrescu. A încercat să urce în ofensivă Dan Petrescu, îi pasase acolo cu șiretenia de Anilie, dar au sesizat oaspeții. Recuperăm prin Selmeș. Frumos a luptat Tibil pentru acest balon. Lupescu. Adrian Ilie. Pasă și gol! Primul gol pentru România în preliminare pentru Franța 1998. Îl are ca autor pe Viorel Moldovan, care înscrie a patra oară pentru naționala tricoloră. 1-0 pentru România, autorul golului în minutul 20, Viorel Moldovan. S-a spart gheața. Foarte important că a venit acest gol. Eu n-am insistat, dar momentele anterioare pregătirea acestui joc au adus oarecare încărcătură psihologică nedorită pentru fotbaliștii noștri. Absența lui Hagi de ultimă oră înseamnă foarte mulți. Hagi reprezintă de mai bine de un deceniu enorm pentru naționala României și accidentarea sa de ieri putea să-și pună amprenta pe evoluția noastră de astăzi. Dar acest moment a fost depășit. De asemenea, știți că lipsește un alt tricolor de mare valoare. Este vorba de Gică Popescu, lăsat la echipa sa pentru startul în campionatul Spaniei. Adrian Ilie. Adrian Ilie
Șut! Mingea a fost respinsă de Vaionaras. Atacă Manciulevicius. Offside. Revedeți încă o dată pasa lui Adrian Ilie, perfectă, și Viorel Moldovan proiectează balonul cu capul în poarta apărată de Gian Taras Staucie. Tribunele cântă, se dorește un start lansat al naționalei noastre spre Cupa Mondială ce va fi găzduită în Franța anului 1998, ultima întrecere supremă a fotbalului din secolul 20. Scarbalius. Protejează acolo Filipescu, câștigă balonul. Când deschis pentru Filipescu, acesta schimbă cu Dorinel Munteanu și a pregătit șutul Dorinel Munteanu, foarte bine a șutat Dorinel Munteanu de la mare distanță, circa 35 de metri, șut al lui Dorinel Munteanu cu piciorul stâng, balonul a ocolit puțin poarta echipei oaspete. Iată, revedeți bomba lui Dorinel Munteanu. Obstrucția lui Prodan la vârful Jan Kauskas. Vârful de atac al Lituaniei și prin plan cu arbitrul Vasili Melniciuc. Vaionaras până la Tereșchinas. Schimb cu Scarbalius. Fault comis de Dan Petrescu. Se întârzie puțin repunerea balonului în joc prin acea lovitură liberă. O face acum Tereșchinas. Mingea cade la marginea care el nostru, respinge pentru moment Prodan. A recuperat Baltușnicas. Pasă, dar nu avea niciun coleg de echipă acolo, Mignevicius. Și balonul va fi repus de Florin Prunea de la poarta noastră. Cu permisiunea noastră, stimați telespectatori, în clipele de răgaz voi încerca să vă ofer câteva date despre echipa oaspete a stadionului Steaua din această seară, adversarul nostru, unul dintre adversarii din grupa 8-a preliminară pentru Franța 98. Tocmai pentru că, spuneam, este o premieră din perspectivă oficială a întâlnirilor dintre cele două naționale. Mignevicius prelungește Zvinchilas. Papură. Offside, foarte atent câștierul Ovcear. Prodan, Ionuț Lupescu, Dan Petrescu, Adrian Ilie reprimește Dan Petrescu, Dorinel Munteanu, Daniel Prodan, Tibor Selmeș, pasă bună în care Adrian Ilie, șut, însă n-a prins bine mingea Adrian Ilie. Îl vedeți pe Adrian Ilie la al 8-lea joc cu tricoul României. El a înscris și un gol pentru naționala noastră. 22 de ani și 4 luni.
una dintre marile speranțe ale fotbalului românesc. Prodan s-a ridicat bine peste Ian Kauskas. Skarbalius pe partea stângă a atacului formației Lituaniei. Centrare. Selmeș, birol moldovan, Dorinel Munteanu. Aleargă Tibor Selmeș. Greu era de ajuns la acest balon. Până la urmă mingea și ieșit în afara spațiului de joc. Încearcă pressing Tibor Selmeș. Gâlcă. Dan Petrescu. Ionuț Lupescu. Adrian Ilie. Ionuț Lupescu. A încercat să facă paravan acolo Viro Moldovan, dar că ar fi avut un coleg cu care să colaboreze, fără să-i rămână balonul, poate ar fi fost bine. Degajează până departe, aproape de careul nostru, portarul Lituaniei. A respins în coată Prodan de acolo. Selmeș și cu Ian Kauskas. Mingea va fi repusă de la poarta noastră. Federația din Lituania a fost înființată în 1922 pentru ca un an mai târziu, în 1923, să se afilieze la Forul Mondial al Fotbalului. Primul meci internațional al acestei echipe a avut loc la Kaunas, deci acasă, dar a fost o severă înfrângere, 0-5 cu Estonia. Curios că primul meci al naționalei Lituanii, după recucerea independenței în 1991, a avut loc tot acasă, dar de această dată la Vilnius, tot cu Estonia, de această dată victorie cu 4-1 a Lituaniei. Ionuț Lupescu. Am pierdut balonul, o pasă interesantă a lui Maciulevicius cu călcâiul. Zvinghilas. În fața sa este Prodan. Zvinghilas centrează și am respins de acolo prin Filipescu. Poate auziți, microfonul nostru de fond captează o încercare în premieră pe un stadion de anul să cânte pentru România pe ritmul Macarenei, poate să înceapă să și danseze publicul. Să sperăm că această atmosferă va fi întregită de o victorie cât mai categorică a echipei noastre, lucru pe care îl dorim, desigur, pentru un start lansat al acestor calificări. Dorinel Munteanu aruncă de la margine. Birol moldovan. Mingea însă a părăsit spațiul de joc, aruncă de la margine lituanienii. Birol moldovan, Gâlcă, Prodan, Dorinel Munteanu. Aleargă Tibor Selmeș pe partea stângă. Primește de la Dorinel Munteanu. Dorinel Munteanu. Centrare. Ce biliard a jucat acolo cu mingea Adrian Ilie, cu portarul și fundașul lituanian. Lovitură de la colțul terenului. Gata să fie 2-0 în acest minut 30. Vedeți,
Nu-și aștepta Adrian Ilie să vină mingea în acel mod. Apoi a respins Guildis. A trimis cu capul Papură, a prins portarul Stauce. Și debutul internațional, să spunem așa, oficial al echipei lituaniene nu a fost prea fericit. La Jocurile Olimpice de la Paris în 1924 ei au fost învinși cu un scor, aș putea spune chiar astronomic, 9-0 de Elveția. Participări mai bune au avut lituanienii în primii ani după înființarea federației la campionatul țărilor baltice. În 1933 au participat la jocurile de calificare pentru campionatul mondial din 94, dar n-a reușit calificarea. Tibor Selmeș la balon. Papură. Gâlcă. După cum ați observat, în această primă jumătate de oră, Gâlcă a primit misiunea să stea foarte aproape de fundașii noștri centrali, să evite orice risc. Lupescu are mai mare libertate de mișcare, el se deplasează mai mult pe teren. Încercând să contribuie mai activ la faza noastră ofensivă. Aruncă Dan Petrescu, primește Adrian Ilie, centrează Dan Petrescu, a respins Vaionaras. Faultat, apreciază arbitrul Melniciuc, Ian Kauskas de către Gâlcă. Aruncare de la margine pentru echipa noastră. Ionuț Lupescu. Dan Petrescu. Dan Petrescu a încercat să-l găsească în mijlocul careului oaspeților pe virul moldovan. Foarte bine a stat Corneliu Papură la acest balon, foarte bine s-a plasat. Acum Ionuț Lupescu, Costel Gâlcă, liber pe partea stângă, Tibor Selmeș, se încearcă un 2 cu Dorin Munteanu. Iată prima parte a lui. Adrian Ilie nu poate trece de adversarul său. Revine Adrian Ilie, blochează balonul și aruncarea la margine pentru lituanieni. Miknevicius aruncă de la margine. Galeria îndeamnă întregul stadion să cânte alături de ea. Atacă Jvinghilas. Centrează. Încercare de șut al lui Maciulevicius. Dorin Munteanu. Filipescu. Dorin Munteanu. Selmeș șutează spre poartă. Destul de bine a șutat Tibor Selmeș. 26 de ani și 3 luni pentru jucătorul de la Anderlecht Bruxelles. Tibor Selmeș la 33-a selecție pentru România. Și revedeți șutul său. Nu se grăbește deloc. Portarul echipei oaspete, timp pentru noi de a mai oferi o dată în reluare șutul lui Tibor Selmeș. Miknevicius, într-un gest frumos, tribuna scandează numele lui Gigi Hagi.
este încă un semn al regretului că bravul nostru jucător nu poate fi astăzi alături de colegii săi pe gazon. Adrian Ilie. Frumoasă trecere, însă faul comis de Tereșchinas. Se pare că faulul a fost destul de aspru. Se ridică Iulian Filipescu, șchioapătă puțin. Trecuse frumos balonul pe lângă Tereșchinas și iată-l pe Gică Hagi, al treilea, dând și el indicații echipei noastre, trăiește la fel de intens ca și antrenorul Iordănescu, alături de medicul Pompilu Popescu, de Costică Ștefănescu, de ceilalți fotbaliști care se află pe banca de rezerve, Daniel Gerasim, Tiberiu Curt, Gabi Popescu, Ovidiu Stânge și Ioan Dănciulescu, această întâlnire. Gabi Balint este trimis de antrenorul Iordănescu să vadă celălalt meci care se discută astăzi în grupa noastră în Liechtenstein. Încă o dată, fără grabă, portarul Lituaniei reduce mingea în joc. Startul în grupa noastră, grupa 8-a, preliminară pentru Franța 1998, a fost dat pe 24 aprilie, când Macedonia a învins Liechtensteinul cu 3-0, apoi pe 1 iunie Islanda a jucat cu Macedonia, scorul a fost 1-1. Astăzi se joacă meciul pe care îl urmărim, deci România-Lituania, dar și cel dintre selecționatele din Liechtenstein și Irlanda. Acest joc este trimis să fie văzut. La acest joc este trimis Gabi Balint pentru a urmări îndeosebi echipa Irlandei, din calculele preliminare, principalul contracandidat al echipei noastre pentru calificare. Pentru că am numit câteva elemente din program, să spunem că următorul joc al echipei noastre va avea loc pe 9 octombrie în Islanda, deci Islanda-România. În acest an, România va mai disputa încă un joc pe 14 decembrie cu Macedonia în deplasare. Apoi celelalte 7 jocuri vor fi eșalonate de-a lungul anului viitor, ultimul pe 11 octombrie, Irlanda-România, deci în deplasare. Minutul 40 al întâlnirii, România-Lituania 1-0, prin golul reușit de Viorel Moldovan în minutul 20. Lupescu, Filipescu, Dan Petrescu, Filipescu, acum vine centrarea, dar exact acum unde se afla portarul Stauțe. Astăzi și mâine, foarte multe meciuri în preliminariile pentru campionatul mondial din Franța, numai puțin de 17 întâlniri. N-a reușit pasa lui Dorinel la Tibor Selmeș. Prodan se descurcă elegant în fața lui Jvinghilas. Gâlcă, Filipescu, Dan Petrescu,
Rămâne Filipescu în defensivă, încearcă să urce în atac Dan Petrescu, dar nu mai avem posesia balonului. Acum revenim, aleargă Filipescu. Costel Gâlcă. Lupescu. Încercăm să-i scoatem din dispozitivul defensiv pe oaspeți, dar desigur ei sunt avertizați de valoarea echipei naționale României, chiar dacă din 11-lei de astăzi lipsesc două piese de mare calibru, Hagi și Gică Popescu. Papură. Iancauskas. Micnevicius. Offside. Bune ieșirile până acum pentru a-i lăsa pe atacanții oaspeți în offside. Sincronizare perfectă între membrii compartimentului defensiv din echipa noastră. Găsit bine Tibor Selmeșco, diagonală de către Ionuț Lupescu, acum Adrian Ilie, pierde însă. Recuperează Lupescu, pleacă Adrian Ilie, pasă bună lui Lupescu, Adrian Ilie la colțul careului, centrare, cu capul a trimis Viorel Moldovan, cred că este, da, tot el. Era același duet, dacă permite să sterben, de la golul care l-am reușit în minutul 20, deci îl revedeți, centrarea Adrian Ilie, dar de pe partea stângă, acum lovitură cu capul Viorel Moldovan cu un efort care trebuie aplaudat. Stauțe scoate mingea însă din cadrul porții sale, lovitură la colțul terenului pentru echipa noastră. Costel Gâlcă trimite de la colț cu efect, Prodan însă înalță prea mult balonul. Antrenorul principal al echipei oaspete, Benjaminas Zelkevicius, are 52 de ani. Este al 18-lea joc în care conduce naționala Lituaniei. El aflându-se la al 3-lea an ca antrenor principal pentru această națională. Îl vedeți, este primul din stânga într-un costum gri deschis. Adrian Ilie. Fault, poziție bună pentru o lovitură expediată, să zicem, de Dorinel Munteanu. Și un prim cartonaj galben arătat acolo de arbitrul acestei partide. Adrian Ilie a fost prins între jucătorii purtând numerele 5 și 4. Este vorba de Vaionaras și Micnevicius. Lovitură liberă, să vedem cum va fi ea valorificată. Se află acolo Adrian Ilie, Ionuț Lupescu, undeva pe zonă centrală este Daniel Prodan, să vedem cum va proceda Adrian Ilie. Șutează direct la poartă, respinge portarul, încă un șut. Mingea a trecut însă pe lângă poartă. Al doilea șut, a purtat semnătura Dorinel Munteanu. Revedem în această dublă a șuturilor la poarta lui Stauce. Întâi Adrian Ilie și apoi Dorinel Munteanu, însă n-a prins bine mingea. Ea s-a dus departe de poartă. Revenim cu câteva informații la antrenorul oaspeților. El a fost jucător, atacant central la Žalgiris și Shakhtar Donetsk. Momentul acesta este al încheierii primei reprize, deci la pauză România-Lituania 1-0. Reamintim, autorul golului înscris pentru echipa noastră până la finalul primei reprize este Viorel Moldovan, care a fructificat o bună centrare de pe partea dreaptă a lui Adrian Ilie. Vom da legătura în studio, stimați telespectatori, urmând să revenim cu imagini și sunet de aici de pe stadionul Steaua, odată cu apropierea startului reprizei secunde. Stadionul Steaua,
locul în care se dispută meciul dintre România și Lituania. Vedeți situația statistică la pauză, șuturi la poartă, un raport copleșitor pentru echipa noastră, 17-1, șuturile spre poartă, șuturi pe poartă 7-0, faulturi 9 comise de români, 5 de lituanieni, 4-2 raportul cornerilor, de 3 ori au fost surprinși în offside oaspeții, cartonașe galbene 1 pentru lituanieni. Scorul, cel mai important element al acestei statistici, 1-0 pentru România, gol realizat de Viorel Moldovan în minutul 20. Revedeți golul realizat de Viorel Moldovan în minutul 20, centrare perfectă a lui Adrian Ilie și o la fel de frumoasă și de perfectă lovitură cu capul a lui Viorel Moldovan. Acesta este golul înscris de tricolorii noștri până acum. Sigur, ne dorim, sperăm că vor veni și altele. Până când echipele vor intra în teren, să vă mai spunem câteva lucruri din biografia destul de agitată a naționalei care se întâlnește cu echipa noastră reprezentativă astăzi. După ce am punctat pe parcursul primei reprize câteva momente din începuturile fotbalului lituanian la nivel de națională, trebuie spus că cel mai bun fotbalist din perioada antebelică s-a numit Romualdas Marcinkus. El a avut 41 de selecții în naționala Lituaniei între anii 1927-1938 și a avut o biografie foarte interesantă. După ocupație și o incorporare a Lituaniei în URSS, a plecat în vest în timpul cel de-al doilea război mondial. Fiind pilot în aviația engleză, a fost doborât și capturat de nemți. A avut 2 încercări de evadare din lagăr, până la urmă a fost prins și condamnat la moarte. Și acum este venerat ca unul dintre cei mai mari fotbaliști, un erou al sportului din Lituania. Alți emigranți au plecat atunci din Lituania și au jucat în naționalele Australiei, Statelor Unite, Germaniei și în echipele de club ale mai multor țări. Din 1947, cea mai bună echipă din Lituania, Vilnius, a evoluat în campionatul URSS-ului. Numele purtate de ea în timp, Spartak, apoi Žalgiris. A evoluat în campionatul URSS atât în prima divizie cât și într-a doua. Cel mai bun loc ocupat în prima divizie din fosta URSS, locul 3 în 1987 și atunci antrenor la Žalgiris era cel care acum conduce naționala Lituaniei. După 11 martie 1990, când Lituania și-a redobândit independența, Žalgiris și alte echipe au constituit principalul campionat, propriul campionat național. Cel mai cunoscut jucător lituanian din ultimii ani este Valdas Ivanauskas, cel care acum evoluează în Germania, la Hamburg, dar este un jucător cu o biografie sportivă destul de agitată, se pare că este și un prieten al zeului Bacchus, tocmai de aceea a avut de suferit și atunci când evolua în naționala URSS-ului, în 1988, la Jocurile Olimpice de la Seul, el a fost trimis acasă de antrenorul URSS-ului tocmai pentru consum de alcool în timpul cantonamentului de la Jocurile Olimpice. Despre el se spun multe la ora actuală, se pare totuși că este suspendat, de aceea n-a fost adus pentru această întâlnire. Revenind la echipa etalon, echipa simbol a fotbalului lituanian, Žalgiris, trebuie spus că în 1987 ea a reprezentat cu întregul ei efectiv URSS-ul la Universiada din acel an și a cucerit medaliile de aur. Evoluțiile de atunci, 2-3 cu Coreea de Sud, 1-0 cu Iugoslavia, 1-0 cu Brazilia, 6-1 cu Uruguay, 2-1 cu China și 5-0 în finală cu Coreea de Sud. A evoluat și în cupele europene, UEFA 1987, Žalgiris Austria Viena 2-0 și 2-5, apoi tot în UEFA în 1988, Žalgiris IFK Göteborg 2-0 și 0-1, deci calificare în turul 2, când a fost eliminată de Steaua Roșie Belgrad după 2 înfrângeri, 0-1 și 1-4. Jucătorii lituanieni au evoluat în toate naționalele URSS-ului de-a lungul anilor, când această țară a făcut parte din Marele Imperiu Sovietic. La ora actuală, fotbalul din Lituania este organizat în cadrul intern sub îndrumarea Biroului de Asistență din Estul Europei al UEFA. Și ca o curiozitate, deși iată în acest moment s-a fluierat startul reprizei secunde, aș nota totuși că poate singura țară din lume este Lituania în care cartonașele, atât cele galbene cât și cele roșii, pot fi cumpărate, adică șterse plătind 500
de litas, aceasta este moneda națională pentru cartonașul galben, 1000 de litas pentru cartonașul roșu. Și acum să revenim la întâlnirea propriu-zisă, deci partea a doua a meciului dintre Lituania și România. Scorul este 1-0 pentru naționala noastră, începând din minutul 20, de când a înscris Viorel Moldovan, lovitură la colțul terenului pentru tricolor. Se pare că nicio schimbare nu a fost făcută în 11-le nostru de start, este același din minutul 1 al întâlnirii. Centrare, mingea trece prin fața porții, apărată de Jean Taras Stauțe. Revedeți lovitura la colțul terenului și mingea care a trecut fără să fie valorificată de un jucător de al nostru prin fața porții, apărată de lituanianul Stauce. Dorinel Munteanu, Gâlcă, pasă într-o zonă liberă în care se află Dan Petrescu, acesta din prima spre Ionuț Lupescu, cel care poartă astăzi banderola de capitan al echipei noastre. Îi informez pe cei care nu au văzut transmisia la început, Gică Hagi, accidentat la antrenamentul de ieri. Întindere la gemenii gambei piciorului stâng, nu evoluează în întâlnirea de astăzi. Aruncare de la margine pentru lituanieni, Vaionaras. Recâștigăm balonul, centrează Filipescu, prinde portarul Stauțe. Echipa noastră, am să încerc să vă prezint cam cum este așezată în teren, deci portar Florin Prunea, în linia defensivă Corneliu Papură, cu misiune de libero, pe partea dreaptă Dan Petrescu, în centru Daniel Prodan, pe partea stânga defensivei Tibor Selmiș. La mijlocul terenului, în fața fundașilor Costel Gâlcă, lângă el Lupescu, numărul 5, Dorinel Munteanu, numărul 11. Filipescu pe partea dreaptă a mijlocului ofensivei noastre, în atac Viorel Moldovan și Adrian Ilie. Papur a trimis la portarul nostru Florin Prunea. Filipescu, Lupescu, Viorel Moldovan, urmărit de doi adversari, centrează, mingea însă ajunge în spatele porții echipei Lituaniei. Formație care a efectuat o schimbare, o dată cu minutul 46, Kirilova se ia la locul lui Livnevicius. Pentru Naționala României este jocul cu numărul 493 din întreaga sa biografie, o biografie mult mai bogată decât cea a oaspeților noștri de astăzi. Deci ne apropiem cu pași repezi de întâlnirea jubiliară, cea cu numărul 500 pentru selecționata României. Noul intrat a pierdut la Gâlcă, acum Lupescu. Adrian Ilie, lângă el Guildas. Adrian Ilie, pasă însă fără efect.
Spuneam de acel sistem, poate propriu numai Lituaniei, de cumpărare a cartonașelor din campionatul intern. Sigur, el este un sistem contestat. Cel mai aprig critic este chiar arbitrul Sliva Sergeius, cel care a oficiat în octombrie 1995 la București la jocul de tineret România-Franța, fiind și cel mai cunoscut arbitru din această țară. Dorinel Munteanu. Adrian Ilie. Pasă la Ionuț Lupescu, acum Gâlcă. Acesta schimbă cu Daniel Prodan. Dorinel Munteanu. De la Selmeș la Gâlcă. Adrian Ilie a încercat să șuteze din prima, nu i-a venit bine mingea. Viorel Moldovan, Ionuț Lupescu. Pasă la Iulian Filipescu. Filipescu centrare și cu capul. Al treilea balon trimis cu capul spre poarta oaspeților astăzi de Viorel Moldovan. De două ori a făcut-o foarte bine, odată reușind golul, a doua oară reușind portarul să scoată un gol ca și făcut. În continuare, portarul Stauce nu se grăbește să repună mingea în joc. Spuneam, el este unul dintre stranierii echipei oaspete de astăzi, evoluând în Turcia la Sarıyer. Depozitat incorect Ionuț Lupescu. Lovitură liberă. Acum Dan Petrescu. Costel Gâlcă. Prima repriză. Gâlcă nu a șutat niciodată la poarta oaspeților. Acum o face Dorinel Munteanu de la distanță, prinde portarul Stauce. Perioada competițională pentru întrecerea internă în Lituania este mai-august. În privința dotărilor, sunt stadioane în general mici și cele mai mari sunt cele din Vilnius și Kaunas, fiecare având câte 15.000 de locuri, toate pe scaune. Prima divizie are 8 echipe și, ca un fapt curios, Žalgiris se evoluează în prima divizie cu 2 echipe. Sigur, confruntate încă cu destule probleme, unele echipe se desființează, apar altele. Este o perioadă de căutări în fotbalul lituanian la nivel național. În scriptele federației sunt înscriși circa 12.000 de jucători și 53 de cluburi. Ionuț Lupescu, capitanul echipei noastre astăzi, pasă bună spre Tibor Selmeș. Adrian Ilie. Destul de strâns marcat astăzi Adrian Ilie. Reușește pasa, nu a fost offside. Nu lasă mingea Dorinel Munteanu, o joacă în continuare. Până la urmă obține doar o aruncare la margine și este și faultat de adversarul său. Ionuț Lupescu. Viorel Moldovan. Împins. Jocul este lăsat să continue. Filipescu. A încercat un paravan acolo din nou Viorel Moldovan. Până la urmă să o și o neînțelegere. Dan Petrescu nu a înțeles intenția cu echipierul său, a lăsat mingea să iasă, aruncă de la margine. Oaspeții, puțină nemulțumire în tribune. Filipescu, faultat la limita careului de 16 metri. Lovitură liberă, poziție bună pentru echipa noastră, o diagonală. Revedeți acțiunea lui Filipescu, oprit de Vaionaras prin fault. Se scandează, e gol, e gol, e gol. Sperăm că îndemnul tribunei va fi urmat și de jucătorii noștri care vor ghici
șutul care să aducă golul 2. Zidul trebuie așezat la distanța regulamentară. Gâlcă este acolo. Șutează cu piciorul stâng. Mingea plutește și trece peste poarta lui Stauce. Costel Gâlcă a șutat, dar balonul a trecut peste transversala porții oaspeților. Revedem și într-un al unghi din spatele porții șutul lui Costel Gâlcă. Minutul 57, 1-0. În continuare, scorul stabilit în minutul 20. Degajează Stauce, Filipescu, Dan Petrescu, Lupescu, pierde la numărul 10 Scarbalius, din nou Scarbalius la balon, acțiune periculoasă, Papura a fost acolo, mingea a fost șutată dintr-un metru, atingându-i și mâna, nu a fost nimic, nicio intenție. Viorel Moldovan, bine angajat Ionuț Lupescu. Lupescu întârzie însă pasa. Acum Adrian Ilie. Pasă în blocaj, nu e ieșit prea multe astăzi lui Adrian Ilie, din păcate. Vedeți pe numărul 3, Guildas cum îl urmărește pe tot terenul pe Adrian Ilie. De fapt nu se vede în cadrul oferit acum dumneavoastră, ne uităm noi pe teren și vedem cum umbra sa se duce absolut oriunde se deplasează Adrian Ilie. Indiferent că trece pe stânga, pe dreapta, în centrul liniei noastre ofensive. Acum Selmeș scapă de marcaj, dar offside se ridică Stanion de la margine. Pe plan internațional, o dată cu independența, Naționala Lituaniei a avut prima participare oficială după 1990 în preliminarele pentru Campionatul Mondial 1994. Rezultate obținute atunci: 3-1 cu Albania, 2-1 și 1-1 cu Letonia, 0-0 cu Irlanda de Nord, 2-2 cu Danemarca. Rezultate mai bune. Au obținut 7 puncte într-o grupă în care până la urmă s-a clasat pe locul 5. Din acea grupă au făcut parte Spania, Irlanda, Danemarca, Irlanda de Nord, Letonia și Albania. O comportare mult mai bună a avut însă Naționala Lituaniei în preliminarele pentru Euro 96. 16 puncte și locul 3 după Croația și Italia, dar înaintea Ucrainei, Sloveniei și Estoniei. Dan Petrescu, Viorel Moldovan, Dan Petrescu, Viorel Moldovan. Mai irosim o ocazie bună de a ne desprinde pe tabela de marcaj. Lovitură de la colțul terenului. Mingea este respinsă din careu. Adrian Ilie a încercat să o retrimită. Avem din nou posesia balonului. Costel Gâlcă la balon. Dorinel Munteanu din prima. Și Dan Petrescu a șutat exact în Stauce. Una dintre cele mai mari ocazii de gol ale echipei noastre. Nefructificată a fost minutul 60. Desigur, o revedem. Dan Petrescu bine plasat, a șutat însă în portarul Stauce. În ultimul an și jumătate, Naționala Lituaniei a disputat mai multe partide, unele oficiale în Cupa Balcanică, altele amicale. Iată câteva rezultate: Lituania-Israel 1-1, Lituania-Estonia 3-0, 7-0 și 1-1, ultimele două rezultate în deplasare. Lituania-Letonia 1-0 și 2-1, Lituania-Belarus 2-2 în deplasare și 1-1 acasă, Lituania-Grecia 2-1. Dar și rezultate nefavorabile: 3-5 cu Republica Cehă, 2-4 cu Suedia, 1-4 cu Polonia, 0-2 cu Letonia, 2-4 cu Israel, 2-5 cu Ucraina. Toate aceste rezultate negative în deplasare.
Costel Gâlcă îi trimite lui Ionuț Lupescu. Gâlcă. Adrian Ilie. Vedeți, imediat lângă el este numărul 3, Guildas. Un cartonaș galben arătat lui Adrian Ilie. Oprindu-ne în tabăra noastră, trebuie spus că în lotul actual, incluzându-l aici și pe Hagi, cel de-al 17, la care însă nu poate fi utilizat, sunt 9 stranieri și 8 autohtoni. Cel mai vârstnic jucător din lot, cel care a debutat, acum fiind prima dată chemat la lotul național, a debutat ca prezență în lot, este vorba de Daniel Gerasim, 31 de ani și 9 luni. Cel mai tânăr, aflat acum pe banca de rezerve, ultimul solicitat, este Ion Dănciulescu, 19 ani și 8 luni. Media de vârstă a actualului lot, cel selecționat pentru acest joc, este 25 de ani și 4 luni. Ca un termen de comparație, lotul care a fost în Anglia, la campionatul european, în luna iunie, avea media de vârstă 27 de ani și 4 luni. Au rupare de la margine, nu se grăbesc lituanienii, sigur, o înfrângere la limită pentru ei este un rezultat bun în fața unei naționale experimentate, care chiar dacă a avut un moment mai modest la europene, rămâne o echipă de prim plan a fotbalului european și chiar mondial. Adrian Ilie, lângă el numărul 3, Guidas. Papură, Dan Petrescu. Viorel Moldovan a respins însă de acolo Tereșchinas. Spuneam, astăzi se dispută numai puțin de 17 jocuri în preliminariile pentru Franța 98. Dintre cele mai interesante întâlniri, Austria-Scoția în grupa 4, Israel-Bulgaria în grupa 1, Belgia-Turcia în grupa 7 și Irlanda de Nord, Ucraina în grupa a 9. Cele 17 jocuri sunt împărțite în 2 zile, atât mâine cât și astăzi se desfășoară ele. Lupescu, Selmeș, s-a încercat o pasă de efect de către Dan Petrescu, nu a reușit combinația, avem din nou balonul prin Filipescu, aleargă Viorel Moldovan. Viorel Moldovan, Lupescu, Costel Gâlcă, Tărnel Munteanu, Dan Petrescu, Costel Gâlcă, Filipescu, centrare și gol! Și golul 2 realizat de Dan Petrescu, minutul 65. Tot cu o lovitură cu capul și acest gol 2 al echipei noastre din întâlnirea de astăzi. L-am cam așteptat, acest gol. Deci minutul 65, Dan Petrescu îl reușește, desprindu-se frumos de adversar, răzbunând ratarea de acum câteva minute. Gol frumos pentru naționala noastră, reușit de Dan Petrescu. Al 7-lea gol pentru jucătorul cu numărul 2 din naționala noastră, care se află astăzi la al 55-lea joc pentru România. Inutil efortul portarului Gian Taras Stauce. 2-0, un rezultat care se apropie cât de cât de diferența de clasă dintre cele două naționale.
Chirilovas. Filipescu. Selmeș. Preoa cam lungă lui Viorel Moldovan. Adrian Ilie încearcă 1-2 cu Viorel Moldovan, scapă acesta de marcaj, Viorel Moldovan și respinge extraordinar portarul Stauce. Oricum o acțiune frumoasă. Mingea a circulat mai repede. S-a profitat de faptul că lituanienii rămăseseră cam descoperiți în zona lor de apărare. Dorinel Munteanu, lovitură la colțul terenului. Peste toți jucătorii aflați acolo, a respins cu capul jandarmul lui Adrian Ilie, Guildis. Dan Petrescu încercase șutul, dar mingea nu i-a venit bine. Îi auzeam pe tricolorii noștri, chiar Dan Petrescu discuta cu Hagi la cabine. Nu prea sunt mulțumiți de calitatea suprafeței de joc. Se pare că nu mai este așa cum îi învățase gazonul Stadionul Steaua pe fotbaliștii tricolori. Poate că mai de aceea balonul nu sare întotdeauna așa cum își doresc fotbaliștii noștri. Prodan. A faultat Dan Petrescu, așa apreciază arbitrul întâlnirii. Viorel Moldovan și încă o dată se remarcă Stauce, dar trage acum Dorinel Munteanu, fantastic! Zi extraordinară pentru portarul Giantara Stauce astăzi la București și a salvat echipa de 3-4 goluri. Portarul lui Sarier din Turcia, iată-l foarte bine plasat, apoi revine și la șutul lui Dorinel Munteanu. Păcat că Selmeș nu a avut reacția necesară. Portarul nu a putut prinde balonul, l-a respins la 1 metru, 1 metru jumate în fața sa și apoi a putut să revină. Tribunele au prins din nou viață, scandează numele naționalei noastre. Momente bune pentru tricolori. Scorul este 2-0, dar mai putem înscrie în această întâlnire. Dan Petrescu întârzie pasa, acum trimite lung spre careul advers Prodan, a luptat acolo Adrian Ilie, nu a câștigat mingea. Ionuț Lupescu, Filipescu pe partea dreaptă, pasa însă este prea lungă. Se cere o nouă schimbare la echipa oaspete. Numărul 6, Baltușnicas, este retras de pe teren și intră numărul 16, Danatus Dencevicius. Baionaras. Aruncare de la margine.
Nu, lovitură liberă pentru echipa oaspete, în prim plan cu Donatus Vencevicius de la Žalgiris Vilnius, echipa care deține unici fotbaliști în lotul Lituaniei. Chiar dacă stadionul nu este plin, se încearcă acele valuri de sorginte sud-americană, tocmai pentru a impulsiona ritmul jocului, pentru a aduce noi reușite în dreptul echipei noastre. Lovitură pe colțul terenului pentru fotbaliștii lituanieni. Mingea a căzut pe plasa porții apărată de Florin Prunea, care o va repune în joc. Aș continua ideea enunțată câteva minute mai înainte privind media de vârstă a actualului lot selecționat pentru jocul cu Lituania. Iată câteva observații extrem de interesante am găsit în Sportul Românesc de astăzi privind fotbaliștii tricolori utilizați de Angel Ordănescu în cele 36 de meciuri oficiale în care a condus Naționala României. El a utilizat în cele 36 de întâlniri 57 de fotbaliști, dintre care 29 au fost debutanți. 16 dintre cei 57 de tricolori folosiți de Angel Ordănescu au reușit să fie prezenți în mai mult de jumătate din meciurile disputate sub conducerea acestuia, lider fiind Daniel Prodan, folosit în 34 din cele 36 de jocuri în care Ordănescu a condus Naționala României. Dan Petrescu a pierdut la Scarbalius. În privința starturilor noastre pentru campionatele mondiale, ce au fost, așa cum se știe, până acum un număr de 15 a 16 ediții speciale din Franța, Gazeta Sportului de astăzi notează că România a luat startul la 14 dintre aceste 15 întreceri ale lumii fotbalului. Am disputat în total preliminarii și faze finale 81 de jocuri, dintre care 17 în turneele finale. Am participat la 6 turnee finale, la 4 dintre acestea trebuind să trecem de preliminare având mai multe sau mai puține jocuri și iată încă o dată Stauce este ținta unui șut al lui Viorel Moldovan. Jocul este întrerupt, un fotbalist lituanian cere îngrijiri, este numărul 2, Jucas. Și vedeți șutul lui Viorel Moldovan exasperat. Oare nu putem da astăzi gol și din șuturi, din mici trimise cu piciorul? Am dat 2 goluri, amândouă din lovituri cu capul. Șchiopătă Jucas, primește îngrijiri la marginea terenului. Cea mai categorică victorie a echipei noastre în preliminarele pentru un campion mondial este cea din octombrie 1973, 9-0 cu Finlanda. Rezultat obținut acasă. Lupescu. Dorinel Munteanu lasă mingea la Adrian Ilie. S-a încercat un șut cu efect de către becarul echipei noastre. Sigur, cea mai bună participare la un turneu final de Cupă Mondială este cea de acum 2 ani din Statele Unite ale Americii, ultima ediție disputată, cea de-a 15-a, când România
a obținut următoarele rezultate: 3-1 cu Columbia, 1-4 cu Elveția, 1-0 cu echipa Statelor Unite ale Americii, 3-2 cu Argentina și apoi a fost eliminată după 2-2 la capătul celor 120 de minute în urma loviturilor de la 11 metri de Suedia. Scorul final, deci după penalturi, 5-4, locul 6 în clasamentul final al Cupei Mondiale cu numărul 15, Statele Unite ale Americii, 1994. Ultima ediție la care au participat 24 de țări, pentru că începând cu Franța, 1998, vor participa 32 de selecționate naționale. Și apropo de turneul final din Franța anului 98, dar să urmărim șutul lui Costel Gâlcă și gol, în sfârșit, gol dintr-un șut. Reușește Costel Gâlcă, spuneam că el nu prea a tras la poartă. Minutul 77 aduce golul 3 pentru echipa noastră. Costel Gâlcă, autorul acestui frumos șut, autorul unui gol de toată frumusețea. Revedeți șutul sănătos al lui Costel Gâlcă, mingea a pus și un efect. Plecase pe Astauce, dar de această dată n-a mai putut face nimic. 3-0 pentru România în jocul de debut pentru Franța 1998. Și apropo de Franța 1998, dacă recent încheiata ediția campionatului european, cea din Anglia, a pornit sub deviza și s-a desfășurat sub deviza "Fotbalul se întoarce acasă", pentru Franța 1998 putem spune Cupa Mondială se întoarce acasă, pentru că, să ne amintim, istoria fotbalului ne determină să facem acest lucru. Creatorul Cupei Mondiale este un francez, Jules Rimet, cel care a dat și numele trofeului până când el a fost câștigat de aceeași echipă națională de 3 ori și aceasta a fost Brazilia. Jules Rimet în 1928 a propus și apoi s-a înființat campionatul mondial al țărilor la fotbal. Un trenuleț plastic purtat prin tribuna a doua de suporteri. Este o atmosferă frumoasă, o atmosferă de sărbătoare la această întâlnire. Să sperăm că ea va fi continuată și în celelalte 9 jocuri pe care echipa noastră le are de disputat în drumul său spre calificarea la campionatul mondial din 1998, ce va fi găzduit de 10 stadioane din 9 orașe ale Franței. Ne apropiem de minutul 80. Scorul înscris acum pe tabela de marcaj este 3-0 pentru selecționata României. Și vedeți grupul de suporteri ai Lituaniei, resemnați, sigur, ei nu sperau prea mult de la această întâlnire, dar este frumos că și-au însoțit echipa la această întâlnire la București cu România. Lupescu. Aruncare de la margine. România a fost așezată prin tragerea la sorți în decembrie 1995 în grupa a 8-a de mâna de aur, cum se spune la momentul respectiv, a lui Just Fontaine, nimeni altul decât deținătorul recordului mondial de eficacitate pentru campionatele mondiale. La ediția 1958 Suedia, Fontaine a reușit 13 goluri pentru Franța, un record care greu va putea fi depășit de altcineva. Și poate că cel care ne-a așezat într-o grupă bună, favorabilă, ar merita spuse acum câteva gânduri, dar după acest atac al lituanienilor purtat prin Jankauskas, foarte bine însă apare Papură și îl oprește pe Jankauskas, readuce mingea în posesia noastră. Acum Costel Gâlcă, autorul golului 3 al echipei noastre, pasă în adâncime spre Viorel Moldovan, lovitură de la colțul terenului. Spuneam de Fontaine, astăzi în vârstă de 63 de ani, marele fotbalist s-a născut în Maroc și el a încercat în viața sa, după o prodigioasă carieră de jucător și o poate la fel de prodigioasă carieră de antrenor, dar din păcate nu prea a reușit. Așa, în ghilimele spus, acest lucru, printre cei care i-au frânt prematur drumul ca antrenor au fost și fotbaliști români, care în martie 1967 au învins la Paris Franța, pregătită de Fontaine, cu 2-1.
Oricum, mulțumim, domnule Fonten, pentru grupa în care ne-ați așezat. Sperăm să avem acel parcurs pe care și-l dorește antrenorul Iordănescu, îl dorim noi cu toții, de regularitate, să evităm micile sau marile accidente. Vedeți schimbare în echipa noastră, Ovidiu Stângă intră în teren. A ieșit Lupescu, îl vedeam acolo, pregătindu-și pe Gabi Popescu și el a intrat în joc. Toate microfoanele noastre au redat din prezentarea de pe stadion a colegului de la stația stadionului Steaua. Înlocuirile îl vedeți pe Ovidiu Stângă, numărul 15 pe tricou, intrat în joc. Cel de-al doilea fotbalistul român trimis în teren de Andy Iordănescu este purtătorul numărul 16, Gabriel Popescu. Au ieșit Dan Petrescu și Ionuț Lupescu. Lituanienii au făcut ultima schimbare care o pot realiza în acest joc. Jandarmul lui Adrian Ilie a fost scos din joc. Poate de aceea se va descurca mai bine. Adrian Ilie în fața lui Jutautas. Dacă fotbalistul cu numărul 15 de la echipa îmbrăcată în verde va primi aceeași sarcină de păzitor al lui Adrian Ilie. Misiune pe care a îndeplinit-o până acum cel pe care l-a înlocuit, Willis. Gabi Popescu. Ovidiu Stângă. Iulian Filipescu. Gabi Popescu la al doilea joc în echipa națională. Ovidiu Stângă la un mic jubileu pentru el, jocul cu numărul 15. Gabi Popescu, 22 de ani și 8 luni, fotbalist al Universității Craiova. Din nou Gabi Popescu la balon. Gabi Popescu nu a reușit un doiu cu viorul moldovan. Încearcă recuperarea Ovidiu Stângă. Gabi Popescu. Costel Gâlcă. Dorinel Munteanu pe zonă centrală. Dorinel Munteanu își caută culoar liber pentru șut. Nu l-a găsit. Adrian Ilie și lovitură de la colțul terenului. Să vă reamintesc, stimați telespectatori, următorul joc al echipei noastre, 9 octombrie, în Islanda. Dorinel Munteanu, Costel Gâlcă. Mingea este protejată de fotbaliștii lituanieni și va fi repusă de la poarta sa de bravul Gintaras Stauce, fotbalist care și-a păzit foarte bine poarta astăzi, chiar dacă a primit 3 goluri. Și iată un debut, un gest foarte frumos făcut de conducerea tehnică a echipei noastre. Îl vedeți pe Daniel Gerasim, la 31 de ani și 9 luni, intră în poarta echipei naționale pentru prima oară în cariera sa. O carieră dusă cu foarte multă discreție și modestie, dar Daniel Gerasim a fost, atunci când a fost nevoie, păzitorul de nădejde al porții echipei Steaua. Iar comportarea sa din ultima perioadă, iată, l-a recomandat și pentru lotul național, iar astăzi își face debutul.
ultimele 5 minute, stimați telespectatori. Primul din cele 10 jocuri pe care naționala noastră le dispută pentru calificarea la ediția Cupei Mondiale cu numărul 16, România-Lituania, scor 3-0. Franța anunță de pe acum o ediție a marilor recorduri și desigur va fi o cinste să ne aflăm prin echipa noastră națională la confruntarea elitei lumii fotbalistice. Deja sunt marcate atât de multe recorduri pentru această ediție. Numai pentru Europa s-au înscris în preliminarii 49 de state, împărțite în 9 grupe, 5 de câte 5, 4 de câte 6. Aplaudat antrenorul Iordănescu, cel care conduce Naționala României pentru a 37-a oară. Este primul semn că iubitorii fotbalului se reîntorc spre echipa națională. Iată și pe Hagi, salutat de tribună. Între ei se află președintele Mircea Sandu, alături doctorul Pompiliu Popescu. Cu toții sunt emoționați. Este bine să respectăm normalul atât de atâtea ori totuși încălcat în fotbal. Și normalul pentru această partidă era o victorie a echipei noastre și este bine că ea se conturează la un scor bun, 3-0. Spuneam că este un prim gest, că iubitorii fotbalului au mai uitat din necazul provocat de tricolor la europene și așa cum mi-au spus ei atunci, ei au făcut-o acolo o boacănă, ei sunt cei care vor îndrepta lucrurile. Și iată că au pornit pe drumul acesta al readucerii fotbalului nostru în prim planul atenției mondiale. Gabriel Popescu. Șut blocat. Șansă de gol, dar Viorel Moldovan n-a reușit să controleze bine balonul, lovitură la colțul terenului pentru echipa noastră. Șut grăbit al lui Adrian Ilie. Parcă și el este necăjit, că astăzi nu a ieșit atât de multe cât și-ar fi dorit. Din păcate, ați aflat, el nu va evolua în 3 jocuri din Liga Campionilor. Gestul l-a necugetat, petrecut pe acest stadion, în întâlnirea din turul preliminar cu Bruj. Iată, îl costă foarte, foarte scump pe tânărul jucător al Stelei. Baionaras, Gabi Popescu. Și intră în minutul 90, atacând prin Iulian Filipescu. Ovidiu stângă. Acum Adrian Ilie pe partea dreaptă. Schimbă cu Filipescu. Poate vedeți și dumneavoastră, arbitrul îi face semnul lui Adrian Ilie să liniștească. El a făcut un gest necugetat spre adversarul său direct. Prodan, pressing la Jankauskas și aruncarea de la margine pentru echipa Lituaniei. Din clipă în clipă se va fluiera finalul acestei întâlniri, stimați telespectatori. Am asistat la o primă victorie a Naționalei României pe drumul spre campionatul mondial, ediția numărul 16, Franța 1998. Să dorim ca acest start să fie continuat prin rezultate bune, rezultate de prestigiu și în următoarele întâlniri. Spuneam, este o grupă aparent favorabilă echipei noastre, dar este foarte important să fructificăm avantajul pe care sorții ni l-au adus. Un avantaj poate căpătat pe terenurile de joc, pentru că să ne amintim, România a fost cap de serie la atragerea la sorți, prima dată în istoria ei, urmarea rezultatelor foarte bune obținute
de aceste generații de fotbaliști din 1990 încoace. Dar o valoare căpătată pe terenul de joc trebuie mereu confirmată și certificată tot pe terenul de joc. După sincopa din Anglia, trebuie să urmeze un parcurs de regularitate care să ne ducă în Franța 1998. Sigur, pentru jocul de azi ați văzut destul de multe nume noi în echipa noastră. Acest drum este sigur că va fi continuat, drumul promovării unor noi fotbaliști în 11-le selecționatei tricolore. Costel Gâlcă, pasă bună spre Tibi Selmeș, dar de la margine s-a ridicat faniul offside. Publicul salută această frumoasă victorie a selecționatei României, 3-0, un rezultat bun obținut de echipa noastră în primul meci din cadrul celor 10 ale preliminarilor pentru campionatul mondial din Franța. Să recapitulăm, în acest joc au înscris în minutul 20 Viorel Moldovan, în minutul 65 Dan Petrescu și în minutul 77 Costel Gâlcă. Să-i felicităm pe jucătorii noștri, pe antrenorii lor și să le dorim drum bun în continuare.